faceți, băi? Deja suntem la al doilea videoclip. Azi aș vrea să vorbesc despre problema mea cumva cu alcoolul și cu nicotina. Pentru că am început în ultimele 6 luni să consum alcool regulat. Și nu mi-ar face neapărat rău în atât de puțin timp, doar că deja devin obișnuiți. În momentul în care nu mă simt bine, deja simt nevoia să consum alcool. Și am avut o săptămână în care am consumat alcool zi de zi, minim am consumat 1 litru de bere. În general beau bere pentru că altfel ascult o muzică, fumez o țigară și beau, decât să dau shot după shot și instant să mă îmbăt. Și am cheltuit într-o săptămână cam 200 de lei. Și problema e că încă sunt tânăr, am 17 ani. Și nu e bună chestia asta, pentru că încep să mă învăț. Și de fiecare dată când sunt trist, când sunt nervos, simt nevoia de alcool. Și instant cum consum alcool, simt nevoia de nicotină. Adică nu prea pot să fac una fără cealaltă. Și am ajuns să consum alcool destul de regulat. Dacă am ajuns efectiv să beau zi de zi, am avut o săptămână în care am băut zi de zi. Eu zi de zi eram buzzed, eram amețit, pentru că zi de zi beam minim 1 litru și cea mai multă săptămână am băut în jur de vreo 2 litri jumătate. Și stomacul gol, slab fiind, cumva, zicem că mă lasă relativ de cap. Și asta e problema, e că am început să mă învăț și încerc să-mi astup emoțiile. Pentru că, spre exemplu, dacă vreau să fac o chestie, cumva mă gândesc mult la ea și mă acaparează anxietatea. Iar în momentul în care consum alcool, dispare anxietatea respectivă. Sunt mult mai liniștit, mult mai calm și dacă am vreo idee, e mult mai ușor să fac, fiind o idee impulsivă sau whatever. Ce-o fi, nu prea contează chestia asta. Și nu e bine, pentru că sunt tânăr. Și pentru că dacă mă obișnuiesc chestia asta, o să ajung exact ca ăia de la colț, efectiv. Și am avut în viața mea persoane care au consumat alcool, pe parcursul familiei mele s-a consumat alcool și nu s-a ajuns bine din cauza lui și cumva o duc tot acolo. Oricât aș încerca să nu fac chestia asta, mă regăsesc foarte mult în alcool. Sincer pot spune foarte serios că în momentul în care consum alcool sunt fericit. E singurul moment în care eu pe bune sunt fericit. Atunci e singurul moment în care, sunt fericit pe bune. Nu mai gândesc așa mult. Eu la alcool nu fac urât, nu fac scandal. Doar că emoțiile mele se dublează, se triplează. Spre exemplu, dacă sunt trist, îți de 3 ori mai trist. Dacă sunt fericit, îți de 3 ori mai fericit. Și ajung să consum alcool doar ca să simt ceva, ca să simt că sunt fericit. Pentru că eu, adică am toate motivele să fiu fericit, am o familie întreagă, am prieteni, am o relație sănătoasă, pot să mă descarc oricui, dar cumva tot simt nevoia asta. Și efectiv doar prin alcool am reușit să simt așa o fericire. Adică efectiv la 3-a 4-a bere, adică pe la 1 litru jumate, 2 litri, și eram așa fericit, eram așa de relaxat, nu mă interesa de nimic. Și am ajuns să consum mult, să cheltui bani mulți pe chestia asta. Și am 17 ani. Adică deci efectiv duc o viață de bărbat de 50 de ani, divorțat, cu 2 copii pe cap. No offense, deci no offense. Dar efectiv, viața de asta duc. Și e groaznic. Mi-aș dori mai mult de la mine. Mi-aș dori mai mult de la viața mea. Adică am toată viața înainte. Și fiind atât de dezamăgit, încercând cu tot felul de chestii și niciodată eșuând mereu, ajung mereu să fiu trist. Ajung mereu într-o pasă din asta proastă. Spre exemplu, azi n-am băut mult, adică am consumat în jur de 1 litru jumătate și cumva s-o cam dus, că am consumat acum mult timp. Dar am ajuns acasă, de 1 dimineața, m-am întins în pat și dădeam scroll pe Reels-uri, pentru că, whatever. Și mi-apăreau atât de multe TikTok-uri triste și Reels-uri triste, whatever, cum vreți să le numiți. Și cumva
Mi-am zis că, bă, poate ar trebui în continuare să mă duc chestia asta cu YouTube în care îți vorbesc. Pentru că am văzut oameni care fac chestia asta, dar totodată m-au lovit. Pentru că obosit, semi-buzzed, cu vape în bot. Adică, coaie, ce pula mea fac cu viața mea? Am 17 ani, n-ar trebui să fac asta. Doar că chestia asta mă face fericit. Deci chestia asta mă face cu adevărat fericit. Și în momentul în care consum, nu sunt neapărat o altă persoană, doar că sunt mult mai fericit. Și chiar nu pot să spun că fac chestia asta pentru atenție, pentru că nu o fac pentru atenție. Pur și simplu e singurul mod în care pot să simt ceva. E singurul mod în care, bă, să-mi bag pula dacă nu mă simt așa de bine. Și, deci, efectiv, e incredibil. E incredibil. Deci nu recomand să faceți chestia asta. De asta vorbesc chestia asta acum. Dar eu o fac. Și foarte nașpa că o fac. Pentru că am toată viața înainte. Și aleg să mă afund în așa ceva. Și nu vreau să-mi imaginez dacă mă afund în alcool deja acum, ce o să fac pe viitor. Dar e singurul mod prin care pot să-mi liniștesc creierul, singurul mod prin care pot să mă liniștesc pe mine și singurul mod prin care pot simți ceva. Și e groaznic. E groaznic. Dar nu știu dacă pot să-i fac ceva momentan. Adică aș putea să mă opresc. Nu fac așa de des în ultimul timp. Doar că nu ratez ocazia dacă pot. Pentru că, din nou, știu cum am să mă simt dacă consum. Și dimineața, dacă mă trezesc după o seară de băut, sunt foarte trist. Nu sunt neapărat trist, nu regret că am consumat. Aș trist, pur și simplu. E o senzație așa de tristețe constantă care mă ține mult timp. Doar că mă regăsesc în tristețea asta și mă afund în ea. Cum mă afund și în alcool și cum mă afund și în nicotină. Pentru că în momentul în care consum, dacă bag și nicotină nici nu o simt. Bag țigară după țigară după țigară după țigară și mă prostesc cu caturile astea. Și momentan nu știu dacă îmi doresc să scap de ele. Asta e cel mai rău. Deci pe lângă că consum, nu duc neapărat în extrem, dar nu vreau să mă las. Pentru că mă face să mă simt bine. Pentru că mă face să mă simt om. După atâția ani de tristeții și de, efectiv, după atâția ani în care m-am închis în mine, e singurul mod în care mă simt bine închis în mine. Pentru că mai mult n-am putut și n-am avut ciceri. Pula mea, aveam mai multe de spus, dar efectiv n-am baterii, n-am memorii la telefon și tot s-o oprește 5 minute să-mi bag pula de la telefon. Noapte bună.